O tânără a pierdut 27.000 de euro și s-a ales și cu o amendă de 3.000 de lei din cauza că a vrut să înșele vigilența polițiștilor de frontieră. Tânăra din București se afla într-un microbuz și voia să intre în țară prin punctul de trecere al frontierei Albița. Polițiștii au verificat bagajele și au găsit 37.000 de euro pe care bucureșteanca nu-i declarase înscris. Conform uzanțelor, polițiștii au confiscat suma de 27.000 de euro, lăsându-i doar 10.000 de euro, aceasta fiind suma maximă care poate fi introdusă în țară fără a fi declarată. În plus, tânăra a primit și o amendă contravențională de 3.000 de lei.